Dumnezeu ar vrea pe noi să ne binecuvinteze. Il voudrait vraiment faire une œuvre dans nos vies à chacun. Ar vrea să facă o lucrare în viața noastră a fiecăruia. Mais vous savez, la Bible dit Jésus frappe à la porte. Dar Biblia ne spune că El bate la ușă, Celui qui ouvre. Cel care deschide. Là encore, nous voyons que cela dépend aussi de nous. Și aici vedem iarăși că aceasta depinde și de noi. Dieu veut briser les barrières. Dumnezeu vrea să zdrobească barierele, Et parfois, c'est nous qui mettons les barrières dar câteodată vis-à-vis du Seigneur. noi cei care punem bariere față de Dumnezeu. Et Dieu ne sait pas agir comme il voudrait. Și Dumnezeu nu poate să lucreze așa cum ar vrea El. Dieu voudrait faire beaucoup plus de choses. Dumnezeu ar vrea să facă mai multe lucruri. Dieu voudrait se manifester Dumnezeu vrea să se manifeste dans sa délivrance, în eliberarea sa, dans sa guérison, în vindecarea sa, dans son vrai pardon. în adevărata sa iertare. Le Saint-Esprit qui atteste à notre esprit Duhul Sfânt care să ne vorbească Duhului nostru, qu'il nous a réellement pardonné. că ne-a iertat cu adevărat. Et parfois nous sommes là uniquement avec notre intelligence. Oui, je pense que je suis pardonné. Je le crois, j'essaie de le croire. Câteodată suntem cu inteligența noastră și spunem, eu cred că m-a iertat, eu o știu, eu cred. Et cela a un autre effet si le Saint-Esprit vient lui-même vous convaincre qu'il vous a pardonné, il a payé le prix. Dar dacă ar veni Duhul Sfânt să vă convingă că ne va iertat și a plătit prețul, ar avea un alt efect. Et pour cela, il faut le laisser entrer. Iar pentru aceasta trebuie să lăsăm să intre. C'est pour cela qu'il est très important quand nous prions, quand nous avons un moment de louange, d'adoration. De aceea este foarte important atunci când ne rugăm și avem un moment de adorare. C'est des moments où nous pouvons briser les barrières qu'il y a dans notre cœur. Sunt momente unde noi putem zdrobi barierele care sunt în inima noastră. Bien souvent, c'est nous qui empêchons Dieu d'agir. Deseori suntem noi acei care îl împiedică pe Dumnezeu Que să Seigneur lucreze. soit miséricordieux. Ca Domnul să aibă milă. Je voudrais vous proposer deux lectures aujourd'hui. Aș vrea să vă propun două lecturi astăzi. La première lecture, c'est dans les Actes des Apôtres, Prima este în Faptele Apostolilor, ou plutôt les Actes du Saint-Esprit, sau mai bine spus, de Faptele Duhului Sfânt, au chapitre 28. cu versetul 28. Le verset 26 et 27. Cu versetul 26 și 27. Va vers ce peuple et dis, vous entendrez de vos oreilles et vous ne comprendrez point. Vous regarderez de vos yeux et vous ne verrez point. Car le cœur de ce peuple est devenu insensible. Ils ont endurci leurs oreilles et ils ont fermé leurs yeux. Qu'ils n'entendent de leurs oreilles, qu'ils ne comprennent de leur cœur, qu'ils ne se convertissent et que je ne les guérisse. Când a zis, du-te la poporul acesta și zi, veți auzi cu urechile voastre și nu veți înțelege, cu ochii voștri veți privi și nu veți vedea. Căci inima acestui norod s-a împietrit și ei au greu cu urechile și au închis ochii, ca nu cumva să vadă cu ochii, să audă cu urechile, să înțeleagă cu inima, să se întoarcă la Dumnezeu și să-i vindece. Le deuxième passage, c'est dans 2 Corinthiens, Al doilea pasaj este în 2 Corinteni, chapitre 3. capitolul 3, Verset 14. versetul 14. Mais ils sont devenus durs d'entendement, car jusqu'à ce jour, le même voile demeure quand ils font la lecture de l'Ancien Testament et ils ne se lèvent pas parce que c'est en Christ qu'il disparaît. Dar ei au rămas greoi la minte, căci până în ziua de astăzi, la citirea Vechiului Testament, această îmbrăcămă rămâne neridicată, fiindcă îmbrăcama este dată la o parte în Hristos. Jusqu'à ce jour, quand on lit Moïse, un voile est jeté sur leur cœur. Dar până astăzi, când se citește Moise, rămâne o îmbrăcamă pe inimile lor. Mais lorsque les cœurs se convertissent au Seigneur, le voile est ôté. Dar ori de câte ori unul se întoarce la Domnul, îmbrăcama este luată. Or, le Seigneur, c'est l'Esprit, et là où est l'Esprit du Seigneur est la liberté. Căci Domnul este Duhul și unde este Duhul Domnului, acolo este slobozenia. Amen. On va prier pour ces paroles et que le Seigneur puisse nous bénir chacun. Gloire à Dieu. Je vais demander à mon frère Samuel s'il veut prier. Dieu Tout-Puissant, je veux te remercier, Seigneur, pour ces quelques paroles, Seigneur, qui ont été dites, Seigneur. Oh, c'est vrai, Seigneur, ces mots, ces phrases, Seigneur, qu'elles ne puissent pas rester, Seigneur, vaines, Seigneur, mais qu'elles puissent être importantes pour chacun d'entre nous, Seigneur.
Oh Seigneur, que tu puisses mettre dans la bouche de notre serviteur, Seigneur, les paroles adéquates, Seigneur, afin de nous faire comprendre, Seigneur, cette lecture, Seigneur, afin, Seigneur, que nous puissions la mettre en application, Seigneur, et qu'elle puisse encore nous diriger sur le chemin que tu nous as tracé, Seigneur. Bénis mes bien-aimés ici présents, Seigneur, ouvre le cœur, Seigneur, ouvre leurs oreilles, Seigneur, à cette parole, Seigneur, et je te remercie encore pour tout cela, dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Que l'Église soit bénie. Est-ce que nous désirons que le Seigneur fasse une œuvre dans notre Église? Dorim ca Domnul să facă o lucrare în biserica noastră? Est-ce que c'est vraiment un désir sincère? Este cu adevărat o dorință sinceră? Parce que, vous savez, la Bible ne forcera jamais Pentru că știți că Biblia nu ne va forța niciodată. s'il n'y a pas un peu de vouloir, un peu de volonté dans notre cœur. Dacă nu este puțină voință și dorință în inima noastră. Alors j'ai pris ces deux textes Am luat aceste două texte pour vous montrer qu'on peut être croyant pentru a vă arăta că putem fi creștini, Et credincioși și orbi. on peut être croyant Putem fi credincioși, et endurci ou lié par des esprits. legați de duhuri. Et on peut être croyant Putem să fim credincioși sans connaître la vraie liberté. fără să cunoaștem adevărata libertate. En réalité, et c'est un paradoxe, În realitate este un paradox. c'est que les églises sont remplies d'esclaves. Bisericile sunt umplute de sclavi. Et les esclaves parce qu'ils ne connaissent pas la liberté qui est vraiment en Christ. Și sclavi din cauza că ei nu cunosc libertatea care este în Iisus Et Hristos. si vous marquez dans les deux textes que nous avons lus, Dacă ați remarcat în aceste două texte pe care le-am citit, il y a deux points essentiels. sunt două puncte esențiale. Et un des points, c'est la conversion. Și unul dintre puncte este întoarcerea. Et le deuxième point, c'est vouloir. Și al doilea punct este dorința. Les gens ne veulent pas. Oamenii nu doresc. Parfois, on essaie de trouver des excuses sur c'est à cause de. Câteodată ei încearcă să găsească scuze, este din cauza că... Mais la Bible dit celui qui veut, je lui donnerai. Dar Biblia ne spune că cel care vrea, eu îi voi da. Parfois, notre vouloir, il est superficiel ou il est limité. Câteodată voința noastră e superficială sau limitată. Et je parle bien souvent des croyants de longue date parfois. Și vorbesc despre credincioși care sunt de mult timp. Il est vrai qu'un nouveau croyant, Este adevărat că un nou credincios il vient avec tous ses défauts, il est encore peut-être lié par certains péchés, vine cu defectele sale sau poate este încă legat de anumite păcate, et c'est quelque chose que nous pouvons comprendre. dar este ceva care noi putem înțelege. Mais quand nous voyons des croyants qui sont là depuis des années, en assistant à l'église, Dar când vedem aici credincioși care sunt de ani de zile și asistă la biserică ils sont toujours esclaves. și sunt încă sclavi, Quand l'apôtre Paul emploie ce texte d'Ésaïe, când Apostolul Pavel vorbește de acest text din Isaia, il rappelle ce passage d'Ésaïe, el reamintește acest pasaj din Isaia, parce que ce passage était valable dans l'Ancien Testament, mais il est valable dans le Nouveau Testament, pentru că acest pasaj este valabil în Vechiul Testament, cât și în Noul Testament, et il est encore valable aujourd'hui. și este valabil și astăzi. Les gens ont peur de se convertir. Oamenii le este frică să se pocăiască. Ils ont peur d'abandonner leur vie au Seigneur. Au frică ca să-și abandoneze viețile lor Domnului. Ils ont peur que quelqu'un d'autre contrôle leur vie. Ei au frică ca altcineva să controleze viețile lor. Et la Bible dit, ils ne se convertissent pas de peur que je ne les guérisse. Biblia ne spune că ei nu se pocăiesc de frică să nu fie vindecați. C'est-à-dire guérir leur âme. Adică să aibă sufletele vindecate. Il y a quelque chose qui nous retient pour vraiment nous laisser aller, nous abandonner au Seigneur. Este ceva care ne reține să ne abandonăm Domnului. Et parfois, on peut être esclave aussi du péché. Dar câteodată putem să fim sclavi și al păcatului. On peut venir à l'église pendant des années Putem veni la biserică timp de ani de zile et nous sommes toujours esclaves. și suntem încă sclavi. Mais n'oubliez pas que Jésus, sa mission, est venu pour libérer les captifs. Dar nu uitați că Iisus, misiunea sa a fost să vină să elibereze pe cei captivi. Mais il libère ceux qui veulent être libérés. Dar El eliberează pe cei care vor să fie eliberați. Beaucoup de croyants sont encore esclaves du péché. Mulți credincioși sunt încă sclavi ai păcatului. Et beaucoup de croyants sont encore esclaves de leur personne. Și mulți credincioși sunt încă sclavi a persoanei lor. C'est-à-dire qu'ils ne veulent pas perdre l'image de marque. Adică ei nu vor să-și piardă imaginea lor. Et alors, à cause de cela, ils ne peuvent pas se convertir. Și din cauza aceasta ei nu pot să se pocăiască. Parce que se convertir, ça veut dire pas simplement se repentir, Pentru că a te pocăi înseamnă nu doar să-ți pară rău de păcate, mais se convertir, ça veut dire abandonner son image de marque, sa personne. a te pocăi înseamnă să-ți abandonezi imaginea ta, adică persoana ta. Parfois, nous sommes des croyants,
Câteodată suntem credincioși, mais nous sommes toujours là. dar suntem prezenți. Notre personne, Persoana noastră, c'est-à-dire le vieil homme, adică vechiul om. on ne veut pas l'abandonner. Nu vrem să-l abandonăm. On veut que accompagner Christ avec notre vieil homme. Vrem să-l acompaniem pe Hristos cu vechiul nostru Il n'y om. a pas de vraie mort à soi-même. Nu este o adevărată moarte de tine însăți. Pourquoi les croyants s'en tiennent? De ce credincioșii sunt căldicei? Ben, vous savez, dans certaines églises, ils ont dit parce qu'ils doivent grandir. Știți că în anumite biserici se spune pentru că ei trebuie să crească. Et moi, je vous dis parce qu'ils sont liés par des esprits. Dar eu vă spun pentru că ei sunt legați de duhuri. Ils sont liés. Ei sunt legați. Parfois, ils ne se rendent pas compte. Câteodată ei nu-și dau seama Et parfois, c'est volontairement și câteodată este ceva voluntar. qu'il y a un compromis entre sa personne, son vieil homme. Că este un compromis între persoana sa, vechiul om. On en prend soin encore tellement. Încă ne îngrijim atât de On mult. est fier de sa personne. Suntem mândri de persoana On n'est pas noastră. encore dégoûté de soi-même. Încă nu suntem degustați de noi înșine. Bien sûr qu'on sait bien qu'on n'est pas tellement bon, Desigur, ne dăm seama că nu suntem atât mais de c'est buni, une autre chose d'être dégoûté de soi-même. dar este altceva să fii degustat de tine însuți. On ne veut pas, je veux dire, embellir le vieil homme, la vieille statue. Embellir, modeler. Nu vrem să modelăm vechiul om. Non, excusez-moi. On veut modeler, excusez-moi. On veut modeler encore le vieil homme. Vrem încă să modelăm vechiul om. On veut que le vieil homme se convertisse. Vrem ca vechiul om să se pocăiască. Mais le vieil homme, il ne se convertira jamais. Dar vechiul om nu se va pocăi La niciodată. Bible dit que le vieil homme doit mourir. Biblia ne spune că vechiul om trebuie să moară. Et parfois, on essaie qu'on veut garder le vieil homme. Și câteodată încercăm să păstrăm vechiul om. On l'amène dans l'église. Îl aducem la biserică. Il va un peu prier. Se va ruga puțin. Il va écouter. Va asculta. Mais c'est le vieil homme. Dar este vechiul om. Et le vieil homme doit mourir. Dar vechiul om trebuie să moară. Il n'y a pas de nouvelle naissance réelle s'il ne meurt pas. Nu este naștere din nou reală dacă el nu moare. Et c'est pour cela que cette mort à soi-même, c'est la base de la nouvelle naissance. Și de aceea această moarte este baza nașterii din nou. En réalité, les églises sont remplies de vieils hommes qui sont bien vivants. În realitate, bisericile sunt umplute de vechi oameni care sunt vii. Comme la Bible dit, simplement une forme de piété. Cum Biblia ne spune, o formă de evlavie. Quand on est à l'église, on s'adapte à l'atmosphère de l'église. Când suntem la biserică, ne adaptăm la atmosfera bisericii. Quand on est à l'atmosphère du monde. Iar când suntem în lume, ne adaptăm atmosferei din Quand lume. nous sommes avec soi-même, Când suntem cu noi înșine, on se protège soi-même. ne protejăm pe noi înșine. C'est-à-dire que, comme l'apôtre Paul le disait, Adică, cum Apostol Pavel o spunea, ils ont des yeux mais ils ne voient pas. au ochi, dar nu văd, Ils ont des oreilles mais n'entendent pas. au urechi, dar nu aud, Ils ne veulent pas se convertir. ei nu vor să se pocăiască. Alors vous savez, Dieu, il est clair. Știți, La parole est limpide. Dumnezeu este clar, cuvântul este limpede. Il nous dit les vérités, les 4 vérités en face. El ne spune cele 4 adevăruri în față. Les croyants, Credinciosul, quand je dis les croyants, ils croient qu'il y a un Dieu, ils croient que c'est la vérité. când vorbesc credincioși, ei cred că există un Dumnezeu și că Ils este ne veulent adevărul. pas se convertir. Ei nu vor să se pocăiască. Ils veulent tout simplement espérer une place dans le ciel, Ei doar speră la un loc în cer, mais ils ne veulent pas abandonner le vieil homme. dar ei nu vor să abandoneze vechiul om. Ils ne sont pas dégoûtés du mauvais caractère. Ei nu sunt dezgustați de caracterul cel rău. Ils se rendent compte que leur caractère n'est pas extraordinaire. Ei își dau seama că caracterul său nu este atât de extraordinar, Mais ils ne veulent pas l'abandonner. Ils ne sont pas dégoûtés. dar ei nu vor să-l abandoneze și ei nu sunt dezgustați. La Bible dit que la crainte de Dieu, c'est la haine du péché. Biblia ne spune că frica de Dumnezeu este Oula. ură față de păcat. Amen. Les gens, ils sont encore esclaves du monde. Dar oamenii sunt încă sclavi de lume. Et c'est pour cela que bien souvent, quand on vient à l'église, De aceea, deseori când venim la biserică, au lieu de déposer le monde à l'extérieur de l'église, în loc să lăsăm lumea în afara bisericii, on vient avec le monde dans l'église. venim cu lumea în biserică. Alors, on a difficile à prier. Atunci ne este greu să ne rugăm, On a difficile à louer le Seigneur. avem greu să-L lăudăm pe Domnul. Parce que pendant toute la semaine, peut-être que nous étions des adorateurs du monde. Poate pentru că în timpul săptămânii am fost adoratori ai lumii, Adorateurs de notre propre personne. adoratori ai propriei noastre persoane, Adorateurs de nos propres désirs personnels. adoratori față de propriile noastre de Bien sûr, Jésus est là, Desigur, Iisus este aici, mais comme roue de secours. dar ca și roată de ajutor. C'est pour cela que l'Église ne peut pas avancer.
De aceea biserica nu poate să C'est avanseze. pour cela que les croyants ne peuvent pas avancer. De aceea credincioșii nu pot avansa. Parce qu'en réalité, ce sont des croyants qui sont toujours sous l'esclavage. Pentru că în realitate sunt credincioși care încă sunt sclavi. Beaucoup sont encore esclaves de l'impureté. Mulți sunt încă sclavi ai necurăției. Beaucoup maintenant sont esclaves d'Internet. Acum sunt mulți sclavi a internetului. Beaucoup sont esclaves de l'argent. Sunt sclavi ai banului. Vous savez, pour être esclave de l'argent, vous ne devez pas être riche. Pentru a fi sclav ai bani nu neapărat trebuie să fii Vous bogat. pouvez avoir simplement 5 lei ou 5 euros dans votre poche Poți să ai doar 5 lei sau 5 euro în buzunarul tău et être esclave de l'argent. și să fii sclav al banului. Absolument. Il y a des personnes que l'argent, c'est l'essentiel. Sunt persoane care să aibă bani este ceva esențial. Ils sont liés avec l'amour de l'argent. Ei sunt legați de dragostea față de bani. Il y en a qui sont esclaves aussi de la religion. Sunt unii sclavi ai religiei. D'un côté, ils préfèrent la religion que Jésus-Christ que la parole. Pe de o parte, ei preferă religia Iisus Hristos, cuvântul. Ils préfèrent la tradition que la parole. Ei preferă tradiția în loc de cuvânt. Ils sont esclaves. Ei sunt sclavi. Ils ne sont pas libres. Ei nu sunt liberi. C'est pour cela qu'ils ne peuvent pas avancer. De aceea ei nu pot avansa. Vous savez, un esclave, Vă știți, un sclav il ne sera jamais avancé tant qu'il n'est pas libéré. nu va putea niciodată să avanseze atât timp cât nu este eliberat. Et pour être libéré, il faut l'action du Saint-Esprit. Și pentru a fi eliberat trebuie acțiunea Duhului Sfânt. La libération, Eliberarea ce n'est pas simplement je pense que je pourrais faire ça. nu este doar simplu, eu cred că pot să fac asta. Mais la libération commence par une prise de conscience de son état. Și eliberarea începe cu o recunoaștere a stării sale. Et la Bible dit, là où est l'Esprit de Dieu, là est la liberté. C'est le Saint-Esprit qui libère réellement l'homme. Iar Biblia ne spune că acolo unde este Duhul lui Dumnezeu este eliberarea, este Duhul Sfânt care eliberează pe om. La Bible dit dans Jean, vous serez réellement libre. Biblia ne spune că veți fi cu adevărat La liberi. vraie liberté, elle vient par la puissance du Saint-Esprit. Adevărata libertate vine prin puterea Duhului Il Sfânt. y a des choses qui nous lient. Peut-être que nous sommes habitués à faire certaines choses. Sunt lucruri care ne leagă, care suntem obișnuiți să facem anumite Laissez la lucruri. puissance du Saint-Esprit vous libérer. Lăsați puterea Duhului Sfânt să vă elibereze, Mais il faut le vouloir. dar trebuie și voința. Amen. Si vous remarquez bien, Dacă remarcați bine, il est bien dit dans Actes, ils ne veulent pas. este bine scris în fapte că ei nu vor. Le prophète Isaïe, quand il a prophétisé ces choses-là de la part du Seigneur, Profetul Isaia, când a profețit aceste lucruri din partea et Dieu Domnului, lui dit, va vers ce peuple. și Dumnezeu a spus, du despre acest popor. Il était venu pour aussi libérer, El a venit pentru a elibera, mais il ne voulait pas. dar ei nu voiau. Que le Seigneur nous aide Ca Domnul să ne ajute à avoir la bonne volonté să avem voința cea bună pour être libérés. pentru a fi eliberați. Amen. Parfois, nous remarquons que les croyants n'ont pas de force Câteodată remarcăm că credincioșii nu au forță pour se réveiller. pentru a se trezi. On entend la parole dimanche après dimanche. Auzim cuvântul duminică după duminică On est toujours les mêmes. și suntem întotdeauna Quelque același. chose nous lie. Ceva ne leagă. Normalement, la parole, qui est la vie, elle doit avoir un effet dans notre cœur. Normal, cuvântul care este viața ar trebui să aibă un efect în inima noastră. Tous les dimanches, la même chose. În fiecare duminică, același lucru. Qu'est-ce qui se passe? Ce se întâmplă? On doit peut-être remettre en question les choses de base de l'Évangile. Ar trebui să punem, poate, în întrebare lucrurile de bază a Evangheliei. On voit que la parole de Dieu n'a pas d'effet. Vedem că cuvântul lui Dumnezeu nu are efect. Pourtant, ça devrait être notre joie, notre nourriture. Totuși ar trebui să fie bucuria noastră și hrana noastră. La Bible dit, je fais de tes paroles des délices. Biblia ne spune, îi fac din cuvintele tale o plăcere. Amen. Ça doit être un plaisir de venir écouter la parole. Trebuie să fie o plăcere să vii să auzi cuvântul. Vous savez, parfois, nous sommes absents. Câteodată suntem absenți. Si je posais la question, est-ce que nous regardons peut-être sur Internet, dans notre site, tiens, on va voir ce qui a été prêché dimanche passé. Dacă aș pune întrebarea, vă uitați la ce a fost predicat duminica trecută pe Ou internet? peut-être demander des informations. Sau poate să cer informații? Tiens, qu'est-ce qu'il a été dit dimanche passé à l'église? Sau să întrebe cineva ce s-a vorbit duminica trecută la On n'est biserică? pas intéressé parfois. Câteodată nu sunt interesați. On est venu à l'église le dimanche Am venit duminică la biserică et on se dit, voilà, maintenant je suis un croyant. și ne spunem acum, eu sunt un credincios. Oui, tu es un croyant. Da, ești un Mais un credincios. croyant esclave. Dar un credincios Un sclav. croyant qui est toujours lié. Un credincios care ești încă legat. Et quelqu'un qui est lié, Și cineva care este legat, il ne sait pas avancer. nu poate să avanseze. Amen. On voit que beaucoup de croyants sont encore esclaves parce qu'ils n'ont pas la force de prier.
Vedem că mulți credincioși sunt încă sclavi pentru că nu au puterea să se roage. Ils n'ont pas la force de lire, de méditer la parole de Dieu. Nu au puterea să citească și să mediteze cuvântul lui Dumnezeu. 1 an, 2 ans, 3 ans. 1 an, 2, 3. Et quand un chrétien, un croyant du moins, est lié, il est malheureux. Și când un credincios este legat, este nefericit. Et pourquoi il est malheureux? De ce este nefericit? Parce qu'en réalité, il vit une vie charnelle, plus charnelle que spirituelle. Pentru că în realitate el trăiește o viață mai firească decât spirituală. Alors, bon, je vais dire les mots comme la Bible le dit. Voi spune cuvintele așa cum Biblia o spune. Et la Bible le dit, mais je me souviens d'un témoignage d'un croyant qui l'expliquait bien dans une vision qu'il a reçue du Seigneur. Biblia o spune, dar mi-aduc aminte și de un credincios care a experimentat într-o viziune cu Domnul. Il y a un esprit qui domine la vie de ces personnes. Este un duh care dominează viața acestor persoane. Un esprit qui les domine. Vous savez ce que ça veut dire, dominer, qui est chef. Un duh care dominează, știți ce înseamnă? Adică care este Le șef. mot n'est pas trop fort. Cuvântul nu este prea puternic. Il y a un chef dans votre cœur. Este un șef în inima Et voastră. ce chef, ce n'est pas Jésus. Și acest șef nu este Isus. Il domine votre vie. El dominează viața voastră. Sincèrement. Cu sinceritate. Est-ce que c'est normal après 3 ans, 5 ans, 10 ans, 20 ans de vie de croyant? Este normal, după 3, 5, 10 ani, 20 de ani de viață de credincioși, Nous n'avons pas grandi. că nu am crescut? On doit se poser. Est-ce que nous nous posons la question ou parfois nous avons même oublié de nous poser cette question? Oare ne punem întrebarea sau câteodată chiar am uitat să ne punem această On întrebare? dit, ah, mais dimanche, il y a l'église. Spunem doar că duminică este biserică. Mais on a pensé, mais est-ce que j'ai progressé dans ma vie chrétienne? Dar oare ne-am gândit vreodată dacă am progresat în viața noastră creștină? Alors que le but de la croix, Când scopul crucii c'est pas limité au salut, nu este limitat la mântuire, mais c'est à ressembler, d'être transformé à l'image de Jésus-Christ. ci să fim asemănați și transformați după imaginea lui C'est ce que la Hristos. Bible dit. Nous sommes transformés en la même image, de gloire en gloire, par l'Esprit du Seigneur. C'est toujours dans 2 Corinthiens chapitre 3 au verset 18. În 2 Corinteni, versetul 18, C'est lui qui nous transforme. este Cel care îl transformă. Voilà, le but du Seigneur, c'est l'enlèvement. Iată, scopul Domnului este răpirea. Et pour être enlevé, Și pentru a fi răpit, il faut être transformé. trebuie să fii transformat. La Bible dit que notre corps sera transformé Biblia ne spune că trupul nostru va fi en un clin transformat d'œil, într-o clipeală, mais avant que notre corps soit transformé, le cœur doit être transformé. dar înainte ca trupul nostru să fie transformat, trebuie ca inima noastră să fie transformată. Donc si on doit être transformé, comme il est dit, à la même image, de gloire en gloire, Dacă trebuie să fim transformați, așa cum Biblia ne spune, în aceeași imagine din glorie în glorie, alors de temps en temps on doit prendre le baromètre. câteodată trebuie să luăm barometrul. Tiens, est-ce que j'ai grandi? Iată, oare am crescut? Est-ce qu'il y a eu une transformation dans ma vie? Oare a fost o transformare în viața mea? Tiens, est-ce que je ressemble plus à Jésus maintenant? Oare eu mă asemăn mai mult cu Isus acum? Ou on se pose, je vais vous le dire sincèrement, même pas la question. Vă voi spune sincer, oare nici măcar nu ne punem întrebarea? Le tout, c'est que je sois fidèle à l'église dimanche. Totul este ca eu să fiu fidel cu Le mine la tout, c'est que biserică. je rentre dans les normes de la chrétienté. Totul să intră în normele creștinității. Mais on ne regarde pas l'intérieur de l'intérieur. Dar noi nu ne uităm în La réalité. la realitate. Un esprit domine. Un duh domină. Un chef domine. Un șef domină. Une puissance qui n'est pas la puissance du Saint-Esprit lie les croyants. O putere care nu este puterea Duhului Sfânt leagă pe creștini. Vous savez, la Bible dit dans Actes chapitre 3 Biblia ne spune în Fapte, capitolul 3, qu'il faut la repentance avec la conversion. că ne trebuie pocăința cu întoarcerea. Beaucoup de personnes viennent à l'église et disent Seigneur, je suis un pécheur. Oh Seigneur, regarde comme je suis mauvais. Mulți credincioși vin la biserică și spun, Doamne, iartă-mă, sunt un păcătos, uite cum sunt eu. Ils sont sincères. Ei sunt sinceri. Mais quand ils sortent de l'église, Dar când ies afară din biserică, encore les mêmes habitudes mondaines. aceleași obișnuințe lumești. Ils n'ont pas pris une décision, maintenant c'est fini, je veux me convertir. Ei nu au luat o decizie să spună, acum s-a terminat, vreau să mă întorc. Dimanche suivant, oh Seigneur, quel misérable que je suis. Duminica următoare, Doamne, ce mizerabil sunt. Ah, on se dit, tiens, est-ce que je vais venir à l'église dimanche prochain? Ne punem întrebarea, oare voi merge duminica viitoare la Je risque d'avoir un coup de marteau de la parole sur ma tête. Voi risca să am Des reproches peut-être de Dieu. reproșuri din partea lui Dumnezeu. Alors on vient quand même. Totuși voi veni. Mais on a une tête d'enterrement. Dar avem un cap de mormânt. Et on dit, Seigneur, je sens que je suis infidèle. Și spunem, Doamne, eu simt că sunt infidel. Je sens que
je n'avance pas. Eu simt că nu avansez. Je suis un chrétien charnel. Eu sunt un creștin firesc Et on sent qu'il y a un combat à l'intérieur și simțim că este o luptă interior entre le chef qui est dans le cœur între șeful care este în et inimă la présence du Saint-Esprit dans l'Église. și prezența Duhului Sfânt care este în biserică. On retourne à la maison Ne reîntoarcem acasă et on continue avec ces mauvaises habitudes. și continuăm cu aceste obișnuințe Parce qu'on rele. ne s'est pas converti. Pentru că nu putem să ne întoarcem. Amen. Réel, c'est ceux qui se sont repentis, qui se sont convertis à Jésus-Christ. Creștinii reali sunt cei care s-au pocăit și s-au întors la Iisus Hristos. Amen. Le Saint-Esprit vous rendra libre, la Bible dit. Duhul Sfânt vă va face liber, așa ne spune Biblia. Amen. Mais bien souvent, on met des barricades. Dar deseori punem bariere Et toutes ces barricades, c'est nous qui les construisons. și toate aceste bariere suntem noi cei care construim. On sait que c'est la vérité. Quand nous venons le dimanche et que nous entendons la parole, je sais, ma conscience et mon cœur me disent c'est la vérité. Știm că este adevăr atunci când venim duminica și ascultăm, conștiința ne spune că este adevăr. Mais on n'a pas la volonté de suivre, de pratiquer ce que nous entendons. Dar nu avem voință să urmăm ceea ce auzim. Simplement, nous disons Amen à ce qui est dit. Doar spunem amin la ceea ce a fost spus. Mais la Bible dit heureux ceux qui pratiquent la parole. Dar Biblia ne spune ferice de cei care pun în practică cuvântul. Et c'est pour cela que nous sommes des croyants malheureux. De aceea noi suntem credincioși și nefericiți. Parce que nous savons où est la vérité. Pentru că noi știm unde este adevărul, Et nous ne pratiquons pas la vérité. dar nu practicăm adevărul. Amen. Maintenant, chacun d'entre nous doit voir où il y a un blocage dans la vie. Acum, fiecare dintre noi trebuie să știm unde este blocajul din viața noastră. Peut-être que nous ne sommes pas convaincus de Dieu. Poate că nu suntem convinși de Dumnezeu. Et n'ayons pas peur de revenir à la source. Dar să nu avem frică să revenim la sursă. N'essayons pas d'avoir un langage qui ne correspond pas à la réalité de notre cœur. Să nu încercăm să avem un limbaj care nu corespunde cu starea inimii noastre. On doit être convaincu de la parole de Dieu. Trebuie să fim convinși de cuvântul lui Dumnezeu. On doit être convaincu du message de la parole de Dieu. Trebuie să fim convinși de mesajul cuvântului lui Dumnezeu. C'est vrai que parfois on peut se dire, tiens, il me semble qu'il y a une mauvaise traduction ici, ou peut-être une erreur dans un verset. Câteodată am putea spune, simt că este o traducere greșită în acest verset. Il faut dire que cette Bible a été écrite sur une distance de plus ou moins 16 siècles, Putem spune că această Biblie a fost scrisă pe o distanță de 16 secole, avec des gens de cultures différentes, de capacités intellectuelles différentes. cu oameni de culturi diferite, cu capacități intelectuale diferite. Mais ce qui est certain, dans ce livre, il y a un message de salut. Dar ceea ce este sigur, în această carte este un mesaj de mântuire. Il y a un message qui nous montre la réalité de notre cœur. Este un mesaj care ne arată realitatea inimii noastre. La Bible nous montre qu'il y a un Dieu créateur. Biblia ne arată că este un Dumnezeu creator Et il nous montre aussi qu'il y a un homme qui s'appelle perdu, pécheur. și ne arată că există și un om care se cheamă pierdut, On doit păcătos. être convaincu de l'essentiel de la Bible. Trebuie să fim convinși de esențialul On doit Bibliei. être convaincu que la seule manière d'être sauvé, c'est à travers le sacrifice de Jésus-Christ. Trebuie să fim convinși că singura manieră de a fi salvați este prin Iisus Hristos. Mais une conviction qui vient profonde dans notre cœur. Dar este o convingere care să fie profundă în inima noastră. Être convaincu que le seul moyen pour que je sois sauvé, c'est Christ. A fi convins că singurul mijloc de a fi salvat este Iisus Hristos, Il n'y a pas d'autre moyen. nu este alt mijloc. Quand nous voyons que Dieu confirme cette vérité à travers le monde, Când vedem că Dumnezeu confirmă acest adevăr prin lume, pas seulement dans la Bible ou par les actes des apôtres, nu doar în Biblie prin faptele apostolilor, mais nous voyons que Dieu parle à travers des ex-musulmans dar vedem că Dumnezeu vorbește prin ex-musulmani qui ont des visions de Jésus-Christ et qui leur montrent que Jésus est la vérité. care au viziuni cu Iisus Hristos și care le arată că Iisus este adevărul, Qui nous montrent que des hindouistes se convertissent. care ne arată că hinduși se pocăiesc. Pas simplement en lisant la Bible, mais en ayant une révélation surnaturelle de Jésus. Nu doar citind Biblia, ci având o descoperire supranaturală a lui Dumnezeu. On voit que dans le monde entier, tout est concentré sur Jésus qui est le seul salut. Vedem că în lumea întreagă totul este concentrat pe Iisus, care este adevărata mântuire. Il faut que nous puissions avoir cette conviction, c'est le seul chemin. Trebuie să avem această convingere că este singura cale. Maintenant, il y a aussi une autre conviction à avoir. Acum este și o altă convingere pe care să o avem. Il faut accepter Christ dans sa vie. Trebuie să îl acceptăm pe Hristos în viața noastră. Mais pas l'accepter d'une manière peut-être religieuse, Dar nu să îl acceptăm poate într-un fel religios, c'est-à-dire accepter des rites
religieux. adică să acceptăm ritualuri religioase, Aller à l'église, să mergem la biserică, aller dans l'eau par le baptême, să intrăm în apă prin botez, avoir une carte de membre d'église. să avem o carte de membru a unei Mais c'est pas biserici. ça, accepter Jésus-Christ. Nu asta înseamnă să accepti pe Iisus Hristos. Accepter Jésus-Christ, c'est de dire, Seigneur, entre dans ma vie, A accepta pe Iisus înseamnă, Doamne, intră în viața mea, sauve-moi, salvează-mă. je suis un homme perdu. Eu sunt un om pierdut. Et en l'acceptant, Și acceptându-l, c'est de le laisser régner dans notre cœur. este să îl lăsăm să împărățească pe inima noastră. Amen. C'est ça, accepter Jésus. Asta înseamnă să accepti pe Iisus. Vous ne pouvez pas, j'allais dire, accepter deux maris. Voi nu puteți să acceptați doi soți, Le vieil homme vechiul om et le nouvel homme, Jésus-Christ. și noul om Iisus Hristos. Vous devez soit faire mourir. Vous savez que la loi nous dit comme ça que si le premier mari ne meurt, vous ne pouvez pas vous remarier. Știți că legea ne spune că dacă primul soț nu moare, nu puteți să vă Alors, recăsătoriți. il faut que le vieil homme meure pour que vous puissiez vous remarier avec Jésus-Christ. Deci trebuie ca vechiul om să moară ca să puteți recăsători cu Iisus Hristos. Pas simplement un divorce, Nu doar un divorț, une séparation pour un temps, o separare pentru un timp, mais la Bible nous dit que le premier mari doit mourir pour que vous puissiez avoir le droit de vous remarier. dar Biblia ne spune că primul soț trebuie să moară ca să aveți dreptul de a vă C'est pour ça recăsători. que beaucoup de croyants ne veulent pas faire mourir le vieil homme. De aceea mulți credincioși nu vor să facă să moară primul soț. Ils pensent qu'ils sont mariés avec Jésus-Christ, mais Jésus dit non, je ne peux pas me marier avec toi tant qu'il n'est pas mort, ton premier mari. Ei cred că sunt căsătoriți cu Iisus Hristos, dar El spune că nu mă pot căsători cu tine atât timp cât primul soț nu este mort. Ils sont simplement des croyants, entre guillemets, Sunt doar credincioși, între qui ghilimele, ont suivi un rite religieux. care au urmat un ritual religios. La Bible nous montre que nos pensées ne sont pas les pensées de Dieu. Biblia ne arată că gândurile noastre nu sunt gândurile lui Nous Dumnezeu. pouvons penser beaucoup de choses qui sont à côté de la réalité. Putem să gândim multe lucruri care sunt departe de Nous pouvons realitate. penser que nous sommes sauvés, nous sommes perdus. Putem să gândim că suntem salvați, dar să fim pierduți. Nous pouvons penser que nous sommes dans le plan de Dieu et nous sommes à côté de le programme de Dieu. Putem să ne gândim că suntem în planul lui Dumnezeu, dar să fim pe lângă. Maintenant, la Bible dit que le Saint-Esprit va attester à notre esprit. Dar acum Biblia ne spune că Duhul Sfânt va atesta Duhului nostru. Encore une fois, je vous parle du Saint-Esprit. Încă o dată vă vorbesc despre Duhul Parce Sfânt. que l'Évangile, c'est le Saint-Esprit. Pentru că Evanghelia este Duhul Sfânt. C'est-à-dire, c'est sa pensée qui est gravée dans notre pensée. Adică gândul său care să fie gravat în gândul nostru. L'Évangile, c'est pas accepter simplement une théorie, une philosophie. Evanghelia nu este doar să accepți o teorie, o filozofie. Ça n'a rien à voir avec cela. Nu are nimic de a face cu Beaucoup aceasta. d'églises sont remplies de croyants qui ont accepté la vérité Multe biserici sunt umplute en théorie. cu credincioși care au acceptat adevărul doar în L'apôtre Paul nous teorie. enseigne que l'Évangile, Apostol Pavel ne învață că c'est Evanghelia une démonstration de puissance. este o demonstrare de putere. C'est le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit est toujours le Saint-Esprit dans l'Église et dans le cœur du croyant. Este Duhul Sfânt și întotdeauna Duhul Sfânt în biserică și în credincios. Amen. Est-ce que le Saint-Esprit vous a attesté que vous êtes pardonnés? Oare Duhul Sfânt v-a arătat că sunteți iertați? Quand le Saint-Esprit vous a attesté que vous êtes pardonnés, Când Duhul Sfânt v-a atestat că sunteți la iertați, Bible dit qui accusera les élus de Dieu? Biblia ne spune cine va acuza pe aleșii lui Dumnezeu. Vous pouvez vous tenir droit devant le diable. Vă puteți ține drept în fața diavolului. Diable, tu peux venir avec tes accusations. Diavole, tu poți să vii cu acuzările tale, Moi, je te montre. dar eu îți arăt. Le sang de Jésus Sângele lui Iisus m'a pardonné. m-a iertat. Le Saint-Esprit a gravé cela dans mon cœur. Duhul Sfânt a gravat aceasta în inima Si vous mea. l'avez accepté simplement cru intellectuellement, Dar dacă l-ați acceptat și ați crezut doar intelectual, le diable est plus fort que votre intellect. diavolul este mai puternic decât Vous ne intelectual. tiendrez pas avec vos arguments intellectuels pour prouver que vous êtes pardonné. Nu veți ține cu argumentele voastre intelectuale să dovediți că ați Je fost suis iertat. pardonné. Eu sunt iertat. Le diable va dire, mais tu crois que tu es pardonné? Diavolul va spune, C'est le spécialiste de l'accusation. tu crezi că ești iertat? Este specialist Il în faut qu'il y ait acuzări. quelque chose du Saint-Esprit qui soit gravé en nous. Trebuie să fie ceva din Duhul Sfânt să fie gravat în Je noi. suis un homme pardonné. Eu sunt un om Le iertat. Saint-Esprit m'a convaincu, Donc- a attesté cela dans mon cœur. Duhul Sfânt m-a convins în inima mea. Amen. Dieu nous demande simplement de nous identifier à lui. Dumnezeu ne cere doar să ne identificăm cu El. Parce que la Bible dit la liberté est dans le Saint-Esprit. Pentru că Biblia ne spune că libertatea este în Duhul Sfânt. Pour que nous puissions être libres, nous devons être immergés dans le Saint-Esprit. Pentru a putea fi liberi, trebuie să fim scufundați în Duhul Sfânt. Vous savez que les chrétiens, les croyants, avant la Pentecôte,
Vă știți că creștinii înainte de cinzecime, ils n'avaient pas bénéficié de tout l'évangile. ei nu au beneficiat de toată Evanghelia. Parce que le Saint-Esprit, quand ils étaient remplis du Saint-Esprit, c'était un évangile qui était venu en esprit, en vérité en eux. Pentru că atunci când au fost umpluți de Duhul Sfânt, a fost o Evanghelie care a venit în Duh și în adevăr în ei. Ils devenaient une partie de l'évangile. Ei au devenit o parte din Ils Evanghelie. devenaient une partie de Jésus-Christ par le baptême du Saint-Esprit. Ei au devenit o parte din Iisus Hristos prin botezul Ils Duhului Sfânt. devenaient le temple du Saint-Esprit, la partie de Jésus-Christ. Au devenit templu cu Duhului Sfânt. Et là, ils avaient expérimenté la liberté. Și acolo ei au experimentat libertatea. C'est pour cela que la Bible dit, là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. De aceea Biblia spune că acolo unde este Duhul Domnului, acolo este slobozenia. Tant qu'il n'y a pas eu cette expérience avec le Saint-Esprit, Atât timp cât nu a fost această experiență cu Duhul Sfânt, vous ne pouvez pas être libre. nu puteți fi liberi. La liberté ne vient pas par des paroles, Libertatea nu vine prin cuvinte, par des convictions mentales, prin convingeri mentale, mais par la puissance du Saint-Esprit. ci prin puterea Duhului Sfânt. C'est uniquement la puissance du Saint-Esprit qui rend réellement libre un homme. Doar puterea Duhului Sfânt care face liber pe un om. Maintenant, c'est un choix que nous pouvons faire. Acum este o alegere pe care noi putem face. Continuer une vie de croyant, d'esclave, Să continuăm o viață de credincios sclav ou à entrer dans la liberté que Dieu nous propose. sau să intrăm în libertatea pe care Dumnezeu ne propune. Et pour être libre, Și pentru a fi liber, il faut faire un choix. trebuie să faci o Il alegere. faut dire, c'est fini avec le vieil homme. Trebuie să spui, s-a terminat cu vechiul om. Ce vieil homme-là, Seigneur, donne-moi un dégoût de ce vieil homme. Acest vechi om, Doamne, dă-mi un dezgust față de acest vechi om. Seigneur, si je n'ai pas avancé dans ma vie chrétienne pendant toutes ces années, Doamne, dacă nu am avansat în viața mea creștină atât timp de acești ani, c'est parce qu'il y avait quelqu'un d'autre qui était le maître dans mon cœur, à part toi. este din cauza că era altcineva în inima mea care era stăpân în afară de tine. Je sais bien que parfois il y a des enseignements sur la croissance spirituelle. Știu că câteodată sunt învățături despre creșterea spirituală, Mais quand, après 20 ans, 10 ans, quelqu'un reste un bébé, dar când după 20-30 de ani persoana rămâne un bebeluș, alors là, je peux me poser la question, est-ce que c'est vraiment un problème de croissance ou de naissance? atunci aș putea să-mi pun întrebarea, oare este o problemă de creștere sau de naștere? Vous comprenez ce que je veux dire? Înțelegeți ce vreau să spun? La vraie nouvelle naissance. Adevărata naștere din nou. La vraie nouvelle naissance devient une conviction que nous sommes perdus si nous n'acceptons pas Christ comme maître. Adevărata naștere din nou vine atunci când noi suntem conviși că suntem pierduți dacă nu-L acceptăm pe Hristos ca și stăpân. Tous les chrétiens qui ont accepté Jésus-Christ là, dans l'église primitive, Toți creștinii care l-au acceptat pe Iisus Hristos în biserica primitivă, vous verrez bien que ces gens-là, c'était plus eux qui vivaient, c'était Christ qui vivait en eux. veți vedea că aceste persoane nu mai erau ei care trăiau, ci Hristos care trăia în ei. C'était pas simplement des membres d'église. Nu erau doar membri din biserică, C'était des gens qui étaient transformés par Jésus, formate de Iisus, abandonnés à Jésus. abandonate lui Iisus. Ils étaient un outil entre les mains de Dieu. Erau o unealtă în mâinile lui Dumnezeu, Mais ils n'étaient pas esclaves. dar nu erau sclavi, C'était des hommes libres. ci erau oameni Parce liberi. qu'ils avaient laissé toute la place à Jésus dans leur vie. Pentru că lăsase tot locul lui Hristos în viața lor. Mais il faut le vouloir. Dar trebuie voință. C'est ce qu'il est dit aussi Este ceea ce este scris dans le verset 16, în versetul 16, toujours de 2 Corinthiens chapitre 3. în 2 Corinteni, capitolul 3. Mais lorsque les cœurs se convertissent au Seigneur, le voile est ôté. Dar de câte ori unul se întoarce la Domnul, mărcama este luată. Il y a un voile qui nous empêche de connaître Jésus réellement. Este o mărcamă care ne împiedică să-L cunoaștem pe Iisus cu adevărat. Nous croyons Jésus par les informations que nous entendons. Noi credem în Iisus prin informațiile care le Mais auzim, nous ne le connaissons pas réellement. dar nu îl cunoaștem cu adevărat, Parce que nous ne sommes pas convertis. pentru că nu ne-am întors. Peut-être repentance. Poate pocăință, Nous sommes pleins de nous-mêmes, de notre état. suntem încă plini de noi înșine, în starea Mais il n'y noastră, a pas des choses pratiques qui prouvent que je me suis converti à Dieu. dar nu sunt lucruri practice care să dovedească că eu m-am întors la Nous Domnul. avons besoin de démontrer à Dieu par des choses concrètes que nous nous sommes convertis à Dieu. Avem nevoie să demonstrăm lui Dumnezeu prin lucruri concrete că noi ne-am întors la El. Et cela va nous aider à nous convaincre nous-mêmes aussi. Și aceasta ne va ajuta să ne convingem și pe noi Quand vous înșine. voyez des choses pratiques, Când vedeți lucruri practice, mais quand les personnes n'ont même plus la force de prier, dar când persoanele nu mai au nici măcar forța de a se ruga, plus la force de étudier la Bible, nu mai au forța să studieze Biblia, alors vous pouvez vous poser une question. atunci puteți să vă puneți o întrebare esențială. Est-ce que nous sommes des esclaves?
Oare suntem sclavi? Est-ce que nous sommes des croyants, année après année, toujours liés par les esprits? Oare încă suntem credincioși după ani de zile încă legați de duhuri? Quel est l'esprit qui nous domine? Care este Duhul care ne domină? Quel est l'esprit qui nous empêche d'aller plus loin avec le Seigneur? Care este Duhul care ne împiedică să mergem mai departe cu Domnul? Est-ce qu'il y a des péchés qui nous lient Oare încă sunt păcate care ne leagă? et que nous ne voulons pas nous convertir parce que nous aimons certains péchés? Și că nu vrem să ne întoarcem pentru că încă iubim anumite păcate? Alors, c'est-à-dire que Dieu connaît toutes choses. Știm că Dumnezeu cunoaște toate Parfois, lucrurile. nous pouvons croire que nous nous sommes convertis. Câteodată noi putem să credem că ne-am întors, On peut le croire. putem să o credem, Mais Dieu dit, non, tu n'es pas converti. dar Dumnezeu spune, nu, tu nu ești întors. Et alors, les choses pratiques de la vie vont prouver si nous nous sommes réellement convertis. Dar lucrurile practice a vieții ne vor demonstra dacă ne-am întors cu adevărat. Vous allez me dire, mais pourquoi, frère Vincent, tu reparles et tu parles toujours des choses là, élémentaires? Îmi veți pune întrebarea de ce vorbesc întotdeauna de aceste lucruri elementare. Peut-être que c'est la grâce de Dieu qui me fait cela. Poate că este harul lui Dumnezeu care vrea Peut-être que aceasta. c'est encore la patience de Dieu qui fait cela. Poate că este încă răbdarea lui Dumnezeu care vrea aceasta. Alors que nous devrions avoir une nourriture pour nous préparer pour l'enlèvement. Unde noi ar trebui să avem o hrană să ne pregătească pentru răpire Et que ces choses de base devraient être déjà acquises. și că aceste lucruri de bază ar trebui să fie deja împlinite. Mais quand nous voyons que nous n'arrivons même pas à louer le Seigneur, Dar când noi vedem că nu reușim nici măcar să lăudăm pe Domnul, alors on peut se poser des questions. atunci ar trebui să ne punem întrebări. Est-ce que nous nous sommes convertis? Oare noi ne-am întors? Est-ce que nous sommes libres? Oare noi suntem liberi? Vous allez me dire, oui, mais à l'église, c'est difficile à prier. Îmi veți spune, da, dar la biserică mi este foarte greu să mă rog. Moi, je pense. Et si tu serais dans une prison, Eu cred că dacă tu ai fi într-o închisoare, est-ce que tu vas prier? tu te vei ruga? Si tu serais dans un trou, Dacă ai fi într-o groapă, est-ce que tu pourrais prier? tu ai putea să te rogi? Je pense que si le Saint-Esprit est dans notre cœur, il y a la liberté. Eu cred că atunci când Duhul Sfânt este în inima noastră, este libertate. Et si nous n'avons pas cette liberté, Și dacă nu avem această libertate, de prier, să ne rugăm, de louer le Seigneur, să lăudăm pe Domnul, comme je le disais la fois passée, cum o spuneam data trecută, je voudrais bien croire que si vous êtes dans un restaurant, c'est un peu plus gênant. aș vrea să cred că atunci când sunteți într-un restaurant, este mai Mais jenant. si nous sommes dans la maison de Dieu et que nous avons difficile à prier, Dar aici suntem în casa Domnului și ne este greu să ne rugăm, alors nous devons nous poser des questions. atunci ar trebui să ne punem întrebări. Est-ce que nous nous sommes convertis? Oare noi ne-am întors? Est-ce que nous voulons nous convertir? Oare noi vrem să ne întoarcem? Jusqu'où nous voulons suivre le Seigneur? Până unde vrem să-L urmăm pe Domnul? Jusque quand nous allons rester avec un état spirituel ainsi? Până când vom rămâne cu această stare spirituală? Laissez-moi vous dire, c'est une vie gâchée de vivre une vie chrétienne comme cela. Lăsați-mă să vă spun, este o viață greșită să trăiești o viață așa. Vous savez, ici, plus ou moins, il y a, j'allais dire, un âge qui est plus ou moins jeune. Aici este o vârstă plus minus mai tânără. On devrait être des serviteurs pour Dieu. Ar trebui să fim servitori pentru Dumnezeu. Moi, je ne conçois pas la vie chrétienne tout simplement assister aux réunions. Eu nu văd viața creștină doar să C'est venim une să asistăm vie la... gâchée. Este o viață pierdută. On a des choses à faire pour le Seigneur. Avem lucruri de făcut pentru Domnul. Vous savez, c'est pas normal, par exemple, que je dois prêcher, je dois conduire les chants, je dois peut-être faire autre chose aussi. Nu este normal ca el să predice, el să conducă cântările și să Non, facă alte il faut lucruri. qu'il y ait, que Dieu donne des dons, que Dieu, mais laissez la possibilité à Dieu de lui donner ces dons-là. Dieu veut donner des dons. Dumnezeu vrea să dea daruri. Laissez la possibilité à Dieu de donner ces dons. Lăsați posibilitatea lui Dumnezeu să dea aceste daruri. Amen. La Bible dit que le Saint-Esprit est donné seulement pour ceux qui veulent servir. Biblia spune că Duhul Sfânt este dat pentru cei care vor să slujească. La vie chrétienne est beaucoup plus enthousiasmante quand nous faisons des choses pour le Seigneur. Viața creștină este mult mai entuziasmată atunci când facem ceva pentru On Domnul. peut aller évangéliser dehors. Putem să mergem să On peut evangelizăm essayer afară. d'amener des âmes au Seigneur. Să putem să aducem sufletele la On Domnul. peut essayer d'aider peut-être les chrétiens qui sont persécutés. Să putem ajuta creștinii care sunt La persecutați. vie chrétienne est beaucoup plus belle quand nous sommes au service de Dieu. Viața creștină este mult mai frumoasă atunci când suntem în serviciul lui Comme je Dumnezeu. l'avais dit une fois, qu'ils sont beaux les pieds de ceux qui annoncent l'évangile. Cum am spus odată, ce frumoase sunt picioarele celor care aduc pacea. Dieu est touché quand les gens se donnent à la se mettent à la disposition de Dieu. Și Dumnezeu este atins atunci când oamenii se pun la dispoziția Lui. Voilà pourquoi le Saint-Esprit est donné. Iată de ce Duhul Sfânt este C'est dat. pour servir le Seigneur. Pentru a sluji Domnului. Amen.
si le Seigneur met quelque chose dans votre cœur, Dacă Domnul pune ceva pe inima voastră, on peut en parler ensemble. putem să vorbim Et de împreună. dire, tiens, j'ai à cœur de faire cette chose-là. Să spunem, am pe inimă să fac aceste lucruri. Voyons cela et prions pour cela, pour que le Seigneur nous mette en route à cela. Să vedem aceasta și să ne rugăm pentru aceasta ca Domnul să ne ajute să mergem. On doit être libre aussi d'en parler Să fim liberi să vorbim et pour prier pour cela. și să ne rugăm pentru aceasta. Amen. Gloire au Seigneur. L'heure passe, je voudrais simplement vous inviter à vous lever. Aș vrea doar să vă invit să vă ridicați. Et je voudrais que nous puissions prier pour ce qui a été dit aujourd'hui. Aș vrea să ne putem ruga pentru ceea ce a fost spus astăzi. S'il y a des esclaves parmi nous, Dacă sunt sclavi în mijlocul ils nostru, peuvent être libérés. pot să fie eliberați. Cela dépend de vous aussi. Aceasta depinde de voi. Parce que Dieu est venu pour libérer. Pentru că Dumnezeu a venit ca să elibereze. La Bible dit dans Acte 28, ils ne veulent pas. Biblia ne spune în Fapte 28 că ei Ils nu ne vor. veulent pas se convertir. Ei nu vor să se întoarcă. Et il s'adressait à des croyants, pas à des païens. Și aici el s-a adresat la credincioși, nu la păgâni. À des gens qui lisaient la Torah, La persoane care citeau Tora, mais ne veulent pas suivre la vérité. dar care nu voiau să urmeze adevărul. Ils ne veulent pas que la vérité, que Christ soit le maître de leur vie. Ei nu voiau ca adevărul Hristos să fie stăpânul Ils vieții voulaient lor. simplement s'arrêter à avoir une religion. Ei voiau simplu să se oprească să aibă doar o religie. Nous ne voulons pas cela. Noi nu vrem aceasta. Nous voulons Christ qui soit maître dans notre vie. Vrem pe Hristos care să fie stăpânul vieții noastre. On va prier si vous voulez bien. Ne vom ruga. Seigneur mon Dieu.